Până acum nu am găsit pe nimeni care să spună, se aude alarma. Cam aceasta este atmosfera reală în aceste zile aici în Nipru. Oamenii se relaxează, fac plajă, se plimbă. Există riscul să mori dintr-un moment în altul. Aceasta este realitatea. Peste drum avem foarte multe jucării din pluș. Oamenii vin la plajă. Totul distrus, complet distrus. Da. Beznă totală în orașul ăsta. Doar semafoarele merg. Cam așa intri în casă aici. Dacă ai ghinionul să stai la etajul 9, toată lumea are sticle cu apă la ușă. Se aud în mai multe direcții în partea aceea. Acolo cred că avem Donetskul. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură. Am ajuns în cel mai periculos oraș din Ucraina, oraș pe care Rusia îl dorește cu orice preț. Nu spun eu că este cel mai periculos, sunt foarte multe publicații internaționale care spun acest lucru. Este periculos din mai multe motive, nu din cauza războiului. Ei bine, în vlogul de astăzi luăm orașul la pas și încercăm să aflăm dacă într-adevăr acesta este un oraș periculos, așa că rămâneți până la final și nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube dacă încă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați să dați un like acestui clip și să vă lăsați ca de obicei părerile în comentarii. Acest lucru contează foarte mult pentru mine. Vă mulțumesc frumos și haideți să explorăm acest oraș. Am ajuns ieri, foarte multe probleme încă din momentul în care am pus piciorul aici. Drumul a fost anevoios, nu găsești mijloace de transport pentru a ajunge. A trebuit să venim cu un microbuz, am făcut undeva la 3 ore fără aer condiționat, dar am ajuns cu bine, așa că bine ați venit în Nipru pentru prima dată în această parte a țării. Vedem ce are de oferit orașul. La prima vedere, vă spun sincer, lucrurile nu sunt grozave pentru că am întâmpinat probleme, vă spuneam și mai devreme. Avem 2 ore de curent pe zi, ați auzit bine, 2 ore. Este groaznic, avem cazarea la etajul 9, din păcate așa s-a nimerit să avem la etajul 9, am rezervat prin Airbnb și nu specifica că vom sta la etajul 9, așa că a trebuit să urcăm pe trepte, pe scări, cu bagajele în spate. Nu asta este singura problemă, pentru că afară sunt aproximativ 50 de grade, iar apartamentul se transformă într-un cuptor, fără aer condiționat, fără apă rece, pentru că frigiderul, neavând curent, nu funcționează. Multe probleme, dar o să vi le spun pe parcurs. Acum luăm orașul la pas, pur și simplu mergem, vedem ce găsim, ce vedem interesant pe traseu. Momentan multe clădiri, nu știu dacă sunt în reconstrucție sau au fost bombardate, nu știu exact să vă spun. Pare că a fost un foc acolo sus. Iar acolo avem steaguri cu numele persoanelor care și-au pierdut viața. Bănuiesc că sunt persoane de aici. Am găsit și în această parte un perete cu fotografii. Acolo văd coada unui elicopter. Nu cred că avem pe unde să intrăm. Și bucăți din tank. Pare expuse. Posibil să avem un muzeu. Nu sunt 100% sigur, așa că nu vreau să grecesc. Aceasta este clădirea. Momentan este închisă. Nici în acest oraș oamenii nu sunt cei mai fericiți. Eu compar de fiecare dată cu orașele pe care le-am văzut până acum în Ucraina. Iar aici situația este mai mult sau mai puțin asemănătoare cu cea din Kharkiv. Când vine vorba de oameni, când vine vorba de expresia pe care o văd pe fețele oamenilor, parcă nu am plecat din Kharkiv. Pe de altă parte, această zonă este mult mai săracă. Acest lucru este vizibil încă din primele secunde cum ai ajuns aici și poți să-ți dai seama de acest lucru. Oamenii sunt mult mai săraci, situația este mult mai dificilă din punct de vedere financiar cel puțin, mai ales că în supermarket aici am găsit foarte multe produse de o calitate îndoielnică la prețuri mult mai mari față de cele pe care le-am găsit în Kharkiv. Ciudat, cu cât un loc, un oraș, o țară este mai săracă, cu atât oamenii primesc alimente mai îndoielnice, ca să nu le numesc într-un alt mod. Cu cât o zonă este mai prost informată sau oamenii din zona respectivă sunt mai prost informați sau needucați, haideți să spunem
pe șleau. Propaganda funcționează mai bine, cu atât alimentele sunt mai nocive, iar farmaciile predomină. Acest lucru l-am întâlnit peste tot, nu doar aici în Ucraina, prin toate țările prin care am fost. Și aici cred că avem o clădire importantă, păcat că avem lumina chiar în față. Cred că aceste lanțuri de supermarketuri sunt ceva de genul: aici oamenii nu știu prea multe, nu cunosc prea multe, haideți să le dăm să mănânce cei mai prost, la prețul cel mai mare dacă se poate. Cam așa funcționează, inclusiv în România, din păcate. Iar acolo unde oamenii sunt ceva mai inteligenți, mai dotați, lucrurile se schimbă, produsele sunt de o calitate superioară, chiar dacă uneori prețurile sunt ceva mai mari, dar nu de fiecare dată. Spre exemplu, în cazul de față, în momentul în care am ajuns aici, am mers într-un supermarket pentru a căuta apă. V-am spus, nu aveam curent, în continuare nu avem curent, și am ieșit să căutăm ceva rece de băut, pentru că oricum în apartament nu aveam ce să facem. Am dat peste un supermarket unde prețurile erau mai mari ca cele din Kharkiv, iar în Kharkiv, din câte mi-am dat seama, am fost într-un supermarket de lux pe care ulterior l-am găsit și aici, iar prețurile în acest supermarket sunt de 2-3 ori mai mari ca cel din Kharkiv. Iar asta este trist. Calitatea produselor nu mai este aceeași. Spre exemplu, am vrut să luăm afine, aici erau mucegăite și costau de 2-3 ori mai mult. Pe lângă asta, este foarte, foarte greu să găsești ceva rece, să găsești apă rece în acest oraș, în acest moment, pentru că penele de curent nu că sunt dese, pur și simplu ai 2 ore pe zi curent. Ieri am avut 2 ore toată ziua, astăzi 2 ore. Frigiderele nu au cum să răcească, motiv pentru care foarte multe produse se strică. Am pus mâna pe carne care trebuia să fie congelată și era dezghețată, dar aceasta este situația, din păcate, în acest moment. Cu toate acestea, oamenii de aici nu se revoltă, nu sunt revoltați, înțeleg situația, acceptă situația, contrar celor spuse în presă, inclusiv în presa din România, cum că oamenii din sudul Ucrainei vor să facă parte din Rusia. Nici vorbă de așa ceva. Din contră, oamenii acceptă orice tip de suferință, doar să nu ajungă pe mâna rușilor. Cam așa spun oamenii aici și aceasta este senzația. Avem mai bine de 2 săptămâni deja. Până acum nu am găsit pe nimeni care să spună, se aude alarma, să spună că vor să meargă în Rusia, să spună că vor să fugă din țară. Din contră, nu știu de unde apar știrile cum că ucrainienii fug și se înneacă în râurile de la graniță încercând să fugă din țară. Aici lucrurile stau total diferit. Înțeleg propaganda, dar nu înțeleg oamenii care cred tot ce se vehiculează în presă. Eu nu zic să credeți ceea ce vă spun eu, dar veniți aici și vedeți. Veniți aici pentru că Ucraina este o țară liberă, cel puțin până în acest moment. Poți să mergi liniștit cu o cameră pe stradă, să vorbești, să filmezi și nimeni nu te întreabă nimic. Merg de mai bine de 30 de minute pe stradă și până acum nu am văzut nici măcar o clădire avariată. Mă aflu în zona centrului. Am văzut ieri o clădire la gară, autogară, nu știu exact ce era acolo. O să ajungem mai târziu pentru că acum mergem în direcția opusă. Acest loc arată frumos, curat, îngrijit. Suntem în centru, în partea mai dezvoltată a orașului, pentru că am trecut ceva mai devreme pe lângă acel supermarket cu produse scumpe, supermarket pentru oamenii cu bani. Că tot veni vorba de sirene, de alarme, le-am auzit și mai devreme, încă se mai aud în depărtare. Ei bine, ne-am obișnuit de-a binelea cu ele. Și Andreea, aproape că s-a obișnuit, doarme liniștită, pentru că se aud foarte, foarte des. În Kharkiv le-am auzit mereu. Aici se aud, cred că din oră în oră. Nu vreau să exagerez, dar cam aceasta este senzația. Noaptea se aud cel mai frecvent. Este și mult mai liniște, așa că le auzi. Noi aveam și apartamentul la etajul 9, chiar într-o piață, în piața de unde am început vlogul, și le auzim foarte puternic.
Le auzim din 3 direcții. În fiecare seară aici avem o plasă de țânțari, nu știu dacă o să se vadă ceva pentru că s-a aprins lumina la telefon. Dar cum vine seara, cum sună sirenele. Noi, bineînțeles, pe întuneric, la lumina lumânării. Aerul nu merge, închis, încercăm să edităm atât cât se poate pentru că bateria se duce. Așa că multe vloguri vor veni cu întârziere în această perioadă. Se aud în mai multe direcții în partea aceea. Acolo cred că avem Donetskul. Pe aici, pe undeva, ar trebui să avem Mariupol sau Mariupol. Iar în partea aceea ar trebui să fie Odessa, undeva pe acolo. De multe ori se aud în același timp și este puțin înfiorător, doar că am început să ne obișnuim, nu 100%. Aceasta este situația. Oamenii pur și simplu nu mai sunt deranjați de aceste sirene. În fond, mare lucru nu prea ai ce să faci. Suntem aproape de front, iar dacă ceva se întâmplă în apropierea frontului sau la 50-100 de metri de front, sirenele se aud și aici, chiar dacă suntem la 100 de kilometri departare. Așa că în momentul în care auzi o sirenă, șansele ca zona în care ești tu să fie afectată, să cadă o bombă unde ești tu, șansele sunt mai mici. Nu aș spune foarte mici. Există riscul să mori dintr-un moment în altul, aceasta este realitatea, dar trebuie să acceptăm situația, trebuie să accept situația pentru că am vrut să vin aici, iar oamenii nu au încotro, spre o deosebire de mine. Eu am ales să vin aici, să trăiesc aceste momente, ei bine, oamenii nu au de ales. Acolo se lucrează, de fapt, pe acest bulevard se lucrează. Foarte, foarte cald. Avem copii de bancata și aici. Vedeți că au fugit toți din țară. Nici vorbă, nici 10% dintre bogați nu au plecat, pentru că peste tot văd mașini super scumpe, în condițiile în care, repet, acest oraș este cel mai sărac pe care l-am văzut până acum în această țară. Nu știu încotro merg. Cred că cel mai inteligent ar fi să iau un taxi și să merg într-un cartier undeva, să vedem care este viața și în cartierele mai mărginașe. Trebuie să găsesc o scurtătură de aici, pentru că taxiurile nu vin. Văd o clădire afectată, ferestre sparte. Mai bine că Boltul mi-a anulat comanda. Este prima clădire pe care o găsesc în acest oraș, care să arate așa. Nu știu exact ce a fost. Nu știu dacă a fost un restaurant, o afacere, ceva. Totul distrus, complet distrus. Da, și am dat, de fapt m-a oprit o persoană să mă întrebe ce fac aici, de ce filmez. De fapt eram la intrare, o persoană care bănuiesc că locuiește aici, doar că nu știa engleză, așa că discuția s-a încheiat acolo. Nu știu ce a vrut să zică. Săracă, săracă, dar foarte îngrijită zona. Priviți cum arată prin spatele blocurilor, totul verde, frumos, flori. Apartamentele nu arată tocmai plăcut, fațada cel puțin, dar oamenii păstrează curățenia. Dacă nu ai auzi alarmele, dacă nu ai vedea penele de curent, nu ai crede că aici este un război, pentru că totul este cât se poate de normal. Am văzut chiar și oameni la plajă. Poate o să ne întoarcem și o să filmez câteva cadre și pe acolo. Beznă totală în orașul ăsta. Doar semafoarele merg. Cam așa intri în casă aici. Dacă ai ghinionul să stai la etajul 9, toată lumea are sticle cu apă la ușă.
Am închiriat un scooter din acela electric. Am ajuns într-un cartier, cred că sunt undeva la 7-8 km departare de centru, pentru că pe internet, prin această zonă, am văzut că ar fi câteva blocuri afectate, distruse mai bine zis. Vreau să văd dacă le găsesc și eu. Până acum cam așa arată cartierul. Acolo se construiește blocuri noi. Aici văd o clădire care cred că a fost avariată, doar că acum este renovată complet. Vedeți ce fel arată acel bloc? Parcă a fost ciuruit de gloanțe, dar nu. Așa este el. Până acum nu am găsit nimic în această zonă. Am luat coordonatele de pe Wikipedia. Aici ar trebui să fie locul cu pricina, dacă adresa pe Wikipedia este corectă. Lucrurile par normale. Nu se compară cu ce am găsit în Kharkiv, nici pe departe. Acolo absolut toate clădirile, toate instituțiile, totul era baricadat. Aici nici vorbă de așa ceva. Am găsit locul până la urmă, este fix în această zonă, doar că nu a mai rămas nimic. Au demolat ce era de demolat, explozia a ajuns până acolo sus și aici zona a fost avariată, după cum bine puteți observa, oamenii s-au pus pe treabă. Pentru a înțelege mai bine, blocul continua până în această direcție, păcat că avem soarele în față, iar astăzi nu mai este nimic. Peste drum avem foarte multe jucării din pluș, nu știu dacă au fost găsite în apartament sau sunt aduse de persoanele din zonă. Și aici a fost un incendiu, a avut loc un incendiu. La începutul anului 2023 s-a tras asupra acestui bloc în ianuarie, mai exact, cred că pe 14 ianuarie. S-a tras cu o rachetă de croazieră de 5600 de kilograme. Vă dați seama magnitudinea impactului, pentru că astăzi, la un an și jumătate, nu mai există nimic. Bine, oamenii au curățat, dar cred că și atunci situația arăta groaznic. Acea bombă este proiectată pentru a distruge nave militare. Din păcate, 45 de persoane și-au pierdut viața aici. Peste 260 de apartamente sau undeva pe acolo au fost distruse. Undeva la 400 de persoane au rămas fără casă. Groaznic. Toate acele persoane au fost nevoite să plece din țară sau să caute adăpost în alte orașe, în alte părți, doar că în momentul în care treci prin așa ceva și ai norocul de a supraviețui, nu știu cât de mult îți mai arde ție să rămâi în țară. Nu știu, eu nu cred că aș reuși să mai rămân în țară. Poate că m-aș întoarce după o perioadă de timp, dar atunci, pe moment, să treci printr-un asemenea șoc, nu știu ce să zic, este dificil, greu de analizat, greu de spus. Aici buncurile sunt ceva mai dese, cam așa arată, ceva mai dese, dar ceva mai simple, doar blocuri de ciment și cam atât. Priviți peste ce loc frumos am dat, avem un fel de faleză unde ne putem plimba. Sunt foarte multe persoane care practică sporturi nautice. Foarte frumoasă această zonă, în contrast total cu prima parte a orașului, cu zona în care avem noi cazarea, de fapt centru, avem cazarea în centru, dacă e să ne luăm după cum este poziționat locul pe Google Maps. Dar să știți că de foarte multe ori, centrul unui oraș arată mult mai rău ca periferia sau zonele mai îndepărtate de centru. De multe ori centrul reprezintă o zonă istorică unde nu se pot face atât de multe lucrări sau costurile sunt mai ridicate, iar de multe ori acea zonă rămâne uitată, scumpă și fără prea multe locuri moderne. Vă bine să credeți sau nu, aici avem o zonă de plajă, oamenii fac plajă, o zonă foarte frumoasă. Cam aceasta este atmosfera reală în aceste zile aici în Dnipro. Oamenii se relaxează, fac plajă, se plimbă, merg la muncă, chiar dacă au 2 ore de curent pe zi, chiar dacă alarmele sună non-stop. Noaptea nu știu cum mai pot dormi, pentru că pe noi ne trezesc din oră în oră. Chiar dacă ne-am obișnuit cu ele, tot te trezești. Organismul nostru funcționează altfel. Bănuiesc că după 2 ani și jumătate lucrurile se schimbă. Dar cam așa stau lucrurile aici. Un oraș ceva mai sărac, care are și o parte dezvoltată, pentru că, după cum ați văzut imaginile din acel supermarket, acolo era lux și opulență, deci au și bani,
dar în mare parte aici oamenii sunt ceva mai săraci. Apartamentele sunt mult mai comuniste. Majoritatea locuitorilor sunt vorbitori de limbă rusă. Nu știu dacă se procedează la fel ca în Kharkiv, dacă oamenii refuză să mai discute în limba rusă, să mai vorbească în limba rusă. Nu știu ce să vă spun. Am mai auzit câte un spasiba pe aici pe acolo, ceea ce în Kharkiv nu auzeai. O să ajungem și în Odessa spre finalul incursiunii noastre în această țară, pentru că de acolo vom ieși. Nu vreau să facem același traseu, adică să ieșim prin Polonia, ar trebui să luăm din nou țara la pas. Ajungem în Odessa și vedem ce s-a schimbat, vedem care este situația acolo, pentru că ajungem în plin sezon estival, vedem și prețurile, vedem dacă este mult mai scump ca la noi. Cum am auzit în ultima perioadă, că și aici prețurile au luat o razna. Până acum pot să vă spun că totul este mult mai ieftin, adică cu 50 de lei mănânci la un restaurant de fițe. La noi va trebui să multiplici această sumă cu 3 sau cu 4. De multe ori și calitatea lasă de dorit în restaurantele din vestul Europei. Nu are rost să mai aducem în discuție estul Europei. Mă refer la aceeași categorie de preț. Pentru că dacă mergi în vest, mergi în Italia și mănânci la un restaurant scump, plătești undeva la 100 de euro minim de persoană. Ei bine, aici cu 6-7 euro mănânci același fel de mâncare, dar cu riscul de a pica o bombă pe restaurant. Oamenii vin la plajă, un resort aici, un hotel. Această porțiune se vede că este renovată. Avem pistă pentru bicicliști acolo, trotuarul lat, bulevard cu 5 benzi pe sens. Am ajuns într-o altă zonă frumoasă. Vedeți cât de mare este Dnipro aici. Avem acest pod ruginit, Shubred, care ne duce către o insulă foarte mică. Aici avem câteva tarabe, un monument uriaș acolo în față. Avem monumentul lui Taras Shevchenko, celebrul scriitor despre care am tot vorbit în clipurile din Ucraina. Îl găsim peste tot, aproape prin toate parcurile. Un om foarte important pentru ucraineni. Și cam asta a fost. Acolo avem din nou Dnipru. S-a terminat insula, v-am spus, este foarte micuță. Practic, acolo avem podul, iar aici s-a terminat insula. În timpul Uniunii Sovietice, orașul a devenit un centru major de producție militară, în special pentru rachete și echipamente aeronautice. Fabrica Pivdemash sau ceva de genul a fost unul dintre cele mai importante complexe militare din oraș, producând rachete intercontinentale și sateliți, iar datorită importanței sale militare, orașul a fost în mare parte închis pentru străini și a fost supus unui regim strict de securitate. Și din această parte orașul se vede frumos, păcat că acum lumina nu ne ajută. Văd foarte multe astfel de clădiri, nu știu exact ce reprezintă, dar sunt peste tot în oraș. Priviți și voi unde s-a urcat acel tip, oameni nebuni. Până și apa este veche în acest oraș, adică de mult nu am mai văzut apă unde dopul se desprinde de sticlă. Sunt ambalate dinainte ca acea lege să intre în vigoare. Peste tot ai aceeași regulă, ai aceleași sticle, aceleași capace. Aici în Dnipro, din câte se pare, după cum vă spuneam și la începutul vlogului, ajung produse ceva mai vechi, între ghilimele, pentru că apa nu este expirată, este foarte bună, dar este din loturile vechi. Cam acesta este Dnipro, dragi prieteni, cam așa arată orașul în 2024. Aș putea spune că oamenii se comportă normal, aici se lucrează chiar, construcțiile nu au fost oprite. Prea multe clădiri distruse nu am găsit, așa că nu am ce să vă prezint în acest vlog. Cred că o să merg în orașul vecin, Zaporizhia cred că se numește. O să caut să cumpăr un bilet și mergem acolo. Nu știu dacă o să pun imaginile în acest vlog sau o să fac un vlog separat în funcție de cât material îmi iese. Dacă este prea mult material filmat de aici, o să fac două vloguri, pentru că nu vreau să lungesc, nu vreau să fac un vlog de 40-45 de minute. Dar vedem. Oamenii te salută pe stradă.
doar că salutase în spatele camerei. Sunt de treabă, primitori la prima vedere. Nu știu de unde a primit această titulatură de cel mai periculos oraș din Ucraina, pentru că în realitate sau cel puțin în acest moment lucrurile nu sunt așa. Generatoarele sunt pornite, curentul din nou a dispărut. Suntem în a doua zi, dacă nu v-ați dat seama, pentru că seara se făcuse târziu, mă îndepărtasem foarte mult de centru, mi-am luat o trotinetă electrică, m-am plimbat pe faleză foarte frumos, doar că nu am mai filmat. V-am mai prezentat astfel de lucruri, așa că am zis că nu are rost să repet. Acum sunt într-o zonă oarecum centrală, blocul de care tocmai vă spuneam că se construiește. Aici avem un fel de centru comercial. Singura problemă în acest moment este curentul. Dacă intrăm în acest centru, o să vedeți că este aproape întuneric. Doar cei ce au generatoare au lumina aprinsă, dar la minim. Pare că suntem într-un lider, cam așa arată acest supermarket, unde produsele sunt de cea mai proastă calitate. Mă refer la ce am văzut în Ucraina până acum, dar cu prețuri mari. Cum vine seara, cum încep și alarmele, lucrurile se repetă. Măcar de această dată avem lumina.